Pregătiri înainte de competiții și pentru judocanii de la CSM Giurgiu. Antrenorul Gheorghe Grigore și-a chemat elevii la sală zilnic și încearcă să-i aducă în cea mai bună formă pentru cupa ce se va desfășura chiar la noi în localitate. Peste două săptămâni la Giurgiu e o cupă pe care o organizăm împreună cu colegul de la Școala 8. Se va ține în sala polivalentă. Avem invitați în Alexandria, Pitești, București, Ploiești. E o competiție destul de frumoasă și vrem să ia să fie o reușită. Voi participa cu 15 copii. Colegul meu de la Școala 8, la fel, are o trupă și el de copii destul de bună. De la CSM Giurgiu vor participa 15 sportivi la această cupă ce se vrea a deveni tradițională. Noi vrem să implementăm Giurgiului și să rămână ca obicei, an de an, să facem această cupă și să rămână o tradiție pentru a-i verifica pe copilași și a aduce rezultate orașului nostru. Următoarea competiție importantă va fi în decembrie, când la sala polivalentă se va desfășura un puternic turneu internațional. Tot la fel vor să mergem împreună cu colegul de la Școala 8, o trupă mai mare, la fel pentru verificare și pentru a pune pe copii pentru anul următor să îi verificăm. Aștept de la ei rezultate destul de bune, ei muncesc copilașii și competiția se ține la categorie de vârstă și greutate diferit. Așteptăm niște rezultate bune și vrem ca să arătăm că și orașul Giurgiu are un potențial tehnic și fizic cu sportivi pregătiți.